Următorul moment este dedicat unui proiect absolut spectaculos, OCCRP. Paul Radu este alături de mine. Paul, te rog să iei un loc. Mulțumesc frumos. Practic, povestim despre cum conținutul de interes public și jurnalismul cu adevărat complicat poate fi susținut din punct de vedere operațional, că mă feresc să folosesc cuvântul business. La OCCRP sunt diverse modele interesante și sustenabile. Repet informația că toate aceste discuții au și un scop educativ. Încercăm să aducem conținut interesant și pentru facultățile de jurnalistică și pentru oamenii care caută să mai facă această meserie importantă. Paul, prima întrebare pentru audiența de aici și pentru cea care ne urmărește în format video este ce este OCCRP azi, pentru că toată lumea știe de spectaculoasele voastre investigații, de rețeaua globală, dar poate facem o introducere în discuție legată de OCCRP pentru oamenii care nu știu exact ce este OCCRP. Știm că în România sunt în momentul ăsta vreo 4 publicații afiliate, și Context, și Rise Project, și Public Record, și Captura. Deschide-ne puțin orizontul. Bună ziua și mulți ani fain pentru invitație, Dragoș. Da, OCCRP, adică The Organized Crime and Corruption Reporting Project, e un nume destul de greu și de pronunțat și e o organizație pe care o puteți vedea ca o platformă globală pentru jurnaliști de investigație. Avem 75 de member centers, centre de jurnalism de investigație independente în toată lumea, cu care lucrăm on daily basis. 75 76 acum, de fapt. În câte țări? 48 de țări. 48 de țări. Da, avem editorii pe 6 continente. Lucrăm, angajați permanenți sunt 180 în organizația mea. Deci sunt 180 de angajați permanenți și după aceea o grămadă de colaboratori și centrele acestea de jurnaliști de investigație, care fiecare are viața lui în țara în care lucrează, dar care prin OCCRP colaborează transfrontalier. Deci, noi atacăm, să spunem așa, subiecte din crimă organizată, din corupție, subiecte globale și întotdeauna lucrăm cu centrele de la nivel local, fiindcă acolo este sângele, acolo este viața OCCRP-ului, în centrele de nivel local. Dacă ai jurnalist local puternic, poți să dezvolți nivelul ăsta transnațional. Și atunci OCCRP-ul e un ecosistem, ca să spunem așa, unde noi am creat condițiile pentru acest jurnalist transfrontalier. Am creat infrastructură de date, am creat infrastructură de compute, de analiză, am creat infrastructură legală, infrastructură de securitate, infrastructură financiară, astfel încât să susținem toate organizațiile astea care fac treabă extraordinară în țara lor. Mi se pare extraordinar de dificil să creezi o organizație în atât de multe țări și pe un subiect atât de greu de obținut finanțare. Adică e o provocare mare pentru orice tip de asociere, pentru că oamenii au tot felul de emoții că și-ar putea genera probleme. Subiectele pe care voi le atinge sunt extrem de deranjante pentru niște oameni foarte puternici și așa mai departe. Te-aș ruga să ne spui care e modelul operațional al OCCRP, adică practic de unde face rost de bani, pentru că toate lucrurile astea costă, și cum stabiliți filtrele astea în care să nu fiți compromiși în funcție de sursa finanțării și evident o să te rog să adresăm și acest elefant din cameră, pentru că există această reticență în a lucra cu industria de publicitate.
Cum vedeți voi și această bucată din discuție și cum reușiți să susțineți o activitate atât de complicat de susținut? Păi, hai să începem cu sfârșitul. Te rog. Relația dintre jurnalismul de investigație și industria de advertising e non-existentă, practic, în foarte, foarte multe țări, fiindcă dacă te uiți la cele 75-76 de centre care sunt parte din OCCRP, în mare parte ele au fost fondate de către jurnaliști care au plecat din mainstream media, din mediile astea, din media, știu eu, tot felul de ziare mari, radiouri, televiziuni și tot felul. Și au plecat de acolo tocmai fiindcă au văzut o relație toxică între industria de advertising și ownership-ul, cei care dețineau acele instituții media. Și atunci, începutul a fost exact ăsta, publicitate, nu. Fiindcă publicitatea până în momentul ăla nu le-a servit deloc acestor jurnaliști care lucrau în interes public. Întotdeauna, din păcate, în redacțiile din România au existat interferențe editoriale. Eu am lucrat la ziare mari aici în țară, am cooperat cu ziare din afara țării, unde la fel erau tot felul de ingerințe, tot felul de probleme. Evident că nu era vina industriei de advertising, că existau acele probleme. Era un complex de împrejurări, un sistem care La urmă e greu de înțeles, ok, dacă e nevoie de bani pentru un anumit site sau o anumită redacție și eu dau acei bani, cum adică după ce dau banii s-ar putea să-mi văd CEO-ul subiectul unei investigații? Deci pentru lumea de business uneori e ilogic. Exact. Și de asta cred că trebuie explicat mai clar. Da. Noi eu și cu cofondatorul meu, Drew Sullivan, când am început OCCRP-ul, adică acum mulți ani, prin 2007, nu ne-am gândit deloc să înființăm o organizație globală. Ne-am gândit cum putem să facem proiecte de investigații care să oprească pe criminali din a face ceea ce făceau ei. Adică furau de la oameni, ucideau oameni, răneau o grămadă de populație. Și aici vreau să încep cu slide-ul ăsta. Asta este impactul pe care OCCRP-ul l-a avut în ultimii ani. Mai mult de 12 miliarde de dolari recuperate de la criminali, grupări de crimă organizată, corporații corupte, politicieni corupți. Vorbim de o corelație între jurnalismul de investigație, făcut de OCCRP și de centrele acestea independente de jurnalism de investigație, și acțiunile care s-au întâmplat după aceste investigații. Deci noi întotdeauna avem un spreadsheet unde spunem, astăzi am publicat materialul ăsta, care arată că oligarhul rus a cumpărat pe Riviera Maya în Mexic, a cumpărat o vilă, să spunem așa, sau a cumpărat o plajă, sau a cumpărat un iaht. Și după aceea urmărim ce se întâmplă și dacă în urma materialelor noastre acele bunuri vor fi confiscate. Sau cel puțin se creează premisele. Statul trebuie apoi să execute, nu să... Păi, aici e interesant, fiindcă în felul în care jurnalismul era practicat, să spunem, jurnalismul de investigație era practicat înainte de OCCRP, dacă îmi permis să spun așa ceva, era că dădeai materialul și după aia așteptai ca ceva să se întâmple. Să aibă loc o acțiune, poliția să înceapă ceva. Statul să funcționeze, parchetul, să funcționeze statul. Ei, statul nu funcționează, în cele mai multe cazuri. Și atunci ce am făcut noi, începând de din 2017 la OCCRP, 2016-2017, a fost să facem o alianță cu Transparency International. Transparency, probabil știți ce face Transparency, sunt activiști. Și ne-am gândit noi, cum putem să accelerăm impactul ăsta? Cum putem să, în momentul ăla aveam, cred, un return on investment pe jurnalismul nostru calculat, în momentul ăla la ceva, vreo 8.000%, ceea ce e foarte bun. 8.000% nu e rău ca ROI. Dar am început cooperarea asta cu Transparency și îmi aduc aminte, a început cu un proiect numit Azerbaijani Laundromat, unde am arătat că guvernul din Baku plătea prin firme de tip offshore și printr-o bancă destul de cunoscută în Europa, Danske Bank, prin filiala ei din Estonia,
plătea politicieni din Bundestag, din Senatul italian, de peste tot, ca să certifice alegerile din Azerbaidjan și să închidă ochii la tot ce făcea regimul Aliyev, președintele de acolo cu tot familia lui, care acaparase o mare parte din economie și încă o acaparează. A fost o întâlnire în Berlin cu Transparency International, unde am stat eu de o parte a mesei, cei din secretariatul Transparency de cealaltă parte și ne-am gândit cum putem să cooperăm. Jurnalism, activism, două chestii diferite, nu? Cum putem să cooperăm fără să inducem toxicitate ori de o parte, ori de alta, fiindcă evident că nu vrei să-ți compromiți sursele, pe partea lui activistul nu vrea să spună că este dependent de jurnalist și sunt multe lucruri în joc acolo. Și am căzut de acord că le vom spune despre ce este investigația, fără să le dăm toate amănuntele. Asta se întâmpla undeva în iulie 2017 și în septembrie noi am ieșit cu materialele astea azerbaidjanii la Undromat, împreună cu un conglomerat, cu multe organizații de media, din Berlingske, din Danemarca, cu Süddeutsche Zeitung, cu multe. Am ieșit vreo 15-20 de media. În același timp, Transparency a avut timpul să-și pregătească plângerile către poliție, către bănci, să pregătească un pachet așa de acțiune în baza materialelor noastre. Deci noi am publicat, țin minte, pe 4 septembrie în 2017, pe 4 septembrie 2017 a ieșit și Transparency International cu toate lucrurile astea, ceea ce a dus imediat la acțiuni. Parlamentul European, în comisie, au început investigații in-country împotriva diverselor bănci implicate. De altfel, în urma acelui scandal și altor scandaluri la care am lucrat mai târziu, primul CEO de bancă din lume a fost condamnat la închisoare. E vorba de o bancă suedeză. Deci, ideea e că noi am încercat să accelerăm impactul, să inovăm tot timpul, fiindcă ne-am dat seama că, bun, oamenii ăștia, jurnaliștii care sunt jurnaliștii ăștia de investigații în toată lumea, nu mai au o casă, ei vor să facă bine, vor să lucreze în interes pur, în interes public, nu au unde, le construim noi casa asta, dar cum îi scoatem din situația asta în care se plângeau, dom'le, eu fac treabă extraordinară, dar nu am impact. E un punct foarte important aici, pentru că în urma discuțiilor pe care le avem și noi, de exemplu, în Ethical Media Alliance, avem aproape exclusiv bănci care au fost interesate de proiect. De ce? Pentru că, din punct de vedere ecosistemic, băncile, în momentul ăsta, sunt și ele deranjate de alte bănci care au un comportament non-etic și care creează probleme în sistem și afectează credibilitatea întregului sistem, pe de o parte. Pe de altă parte, sunt instituții care au un overview asupra economiei și asupra problemelor pe care o societate disfuncțională, din punct de vedere democratic, poate să le genereze și în economia reală. Și pornind de la treaba asta, am două întrebări legate. Unu, având vizibilitate pe peste 70 de proiecte care au un focus doar interesul public, nu interes comercial sau să facă trafic de dragul traficului ca să satisfacă clienții de publicitate, și având experiență diverse pe mai multe piețe cu provocări similare, că este greu de finanțat acest tip de jurnalism, ce modele vezi a fi de succes? Care e mixul, nu știu, ideal din punctul tău de vedere, la limita compromisului, dacă e cazul acceptabil, dintre nevoia de bani pentru a face această muncă și compromisurile care uneori se cer, și ce alte idei pe lângă ce discutăm noi azi, și anume implicarea industriei de publicitate și a companiilor responsabile, ai mai văzut sau ați mai testat voi și se dovedesc a fi cel puțin interesante? Da, noi am început cu slide-ul ăsta. Am vândut impactul acela. Deci asta am vândut noi din prima și asta a fost fiindcă la un moment dat ne-a contactat un om de afaceri, unul dintre fondatorii Klarna, este o firmă de payment din toată lumea, și unul dintre fondatori, care mi este foarte bun prieten acum, a vrut să doneze niște bani. Și
l-am întrebat pe Victor, auzi, în loc să donezi banii ăștia, nu vrei să devii parte din board-ul nostru la OCCRP, să ne dai un pic de sfat despre cum să construim un pic partea de fundraising, cum putem să creștem puțin organizația. Și Victor Jacobson a venit cu ideea asta. A spus, păi stați puțin, voi faceți o grămadă de jurnaliști de investigație, peste 100 de materiale anual și nu cuantificați impactul lor, nu-l urmăriți, Și am spus, Victor, asta e o idee super bună și am început să facem lucrul ăsta. Și am început să vindem acest impact. Am început să vorbim cu tot felul de finanțatori unde am prezentat. Ăsta este impactul nostru. Inspirați de voi, ca să vezi cum se generează binele, inspirați de voi și noi în Ethical Media Alliance acum încercăm să explicăm partenerilor noștri că vom calcula acest social return on investment. Pentru că în lumea comercială se judecă foarte simplu, ok, am cheltuit atât, am vândut atât, deci return on investment a fost X. Câți bani am băgat, câți bani am scos, merită să continui sau nu investiția. Ce încercăm și alături de ea, și alături de BRAC, și alături de alte organizații profesionale, este să aducem și în România un spin-off al acestei idei și să vedem cum putem să calculăm social return on investment, care iarăși se poate face destul de simplu. Dacă luăm toate materialele de investigație sau nu neapărat de investigație, dar care au dus la economii, la bugetul de stat și așa mai departe, putem să calculăm cam ce înseamnă suportul pe care am prezentat mai devreme. Deocamdată modest avem undeva la 300.000 de euro, creștem ori 3 față de anul trecut, e un semnal bun. Dar cum se justifică această investiție dincolo de expunerea pe care o oferim brandurilor care uneori între noi, fie vorba, își ating mai bine obiectivele comerciale punându-și mesajele publicitare în alt tip de publicații decât cele din Ethical Media Alliance. Dar totuși, mai presus de atât există și acest social return on investment care este mai presus de cel commercial return on investment. Exact, absolut. Asta e crucial și problema cu jurnalismul de investigații în principal este că noi spunem povești, dar nu știm să ne spunem povestea. Exact. Nu știm să vindem povestea. Și este de interes public asta. Este absolut de interes public. Mai sus. Există percepția și am să vorbesc și despre alte produse pe care le facem noi ca să eliminăm percepția asta, dar există ideea aia că jurnalistul stă undeva într-un birou sau acasă și primește de la surse diverse informații pe care le publică imediat și cu asta basta. Munca de investigație reală înseamnă nopți în care visezi subiectul și te gândești, băi, de ce e așa? De ce nu e altfel? De ce? Și atunci sunt momente de alea de tipul, nu știu, când găsești cheia la o chestie foarte, foarte importantă, structurală, de corupție, de crimă organizată, de altele. Și atunci, da, spune povestea și a vedea care e social return on investment. Asta e critic și ăsta a fost pasul următor pentru noi. Dar ca să vezi social return on investment, trebuie și statul în care funcționezi să monetizeze sau să execute acel return on investment. Pentru că dacă doar avem decizii judecătorești definitive, dar apoi acel prejudiciu nu se recuperează, nu avem un social return on investment decât pe hârtie. E interesant. E și da și nu. Am să dau un exemplu. Noi încă de la început am funcționat pe bani americani. USAID. Am văzut la Joe Rogan, știm ce am putut. Exact. Am fost atacat și de Elon Musk și de tot felul. Ideea e că, de fapt, return on investment-ul din suma aia de 12 miliarde, câteva miliarde, cred că mai mult de 4, a mers la Guvernul Statelor Unite. Deci ei au recuperat banii ăștia. Ei ne-au dat nouă o sumă infimă pe parcursul anilor, comparat cu cât au câștigat ei. De asta eu nu m-am simțit vreodată vinovat pentru faptul că am primit bani de la guvernul american, fiindcă simțeam că banii aceia îmi sunt datorați de guvernul american pentru rețea, ca să poată funcționa și să facă treabă bună, ca să mai poată guvernele astea să recupereze în interes public niște bani și niște bunuri și asta. Anul trecut, în februarie, știți ce s-a întâmplat? S-au tăiat finanțările. USAID, tot felul de alte finanțări de la guvernul american. Pe noi, ca organizație, ne-a afectat cu aproape 38%. Deci, deși au recuperat o grămadă de bani pe parcursul anilor, ne-au tăiat macaroana anul trecut în februarie și au spus gata, din momentul ăsta. I-am dat în judecată, am câștigat pe arrears, pe tot ce ne datorau. Deci am dat în judecată, am câștigat în instanță, ne-au dat ce ne datorau. Dar n-au mai mers finanțările și atunci a trebuit
deja era un lucru, o grămadă de alte proiecte, fiindcă noi am văzut că lucrul ăla se poate întâmpla. L-am văzut în alte țări, am văzut în alte circumstanțe. Și am mers, de exemplu, la o organizație cum este Founders Pledge. Poate unii dintre dumneavoastră sunt familiari cu Founders Pledge. Sunt tech antreprenori din tehnologie care vor impact. Dar ei văd impactul într-un mod foarte interesant. Nu doar banii, așa cum ai spus și tu, ci și social impact. Bun, faptul că s-au recuperat banii ăștia, ce impact are asupra industriei de sănătate într-o țară? Educație. Și atunci noi am reușit să corelăm impactul pe care îl aveam, plus, evident, o grămadă de alte lucruri care se întâmplau în jurul investigațiilor. Deci acolo e cheia, să-ți spui povestea bine și, da, să ai un cadru în care îți spui povestea, însă tot timpul te poți aștepta la, știu eu, situații de fel cum s-a întâmplat cu guvernul american. De asta nu poți să te bazezi pe guverne. Poți să înaintezi până la un punct, să diversifici cât poți. Noi acum luăm bani de la guverne, de la tot felul de guverne. Aplicăm pentru fonduri. De exemplu, guvernul olandez a recuperat 300 de milioane de euro dintr-un foc în urma unei investigații de-a noastre, împreună cu partenerii, evident, de la o companie numită TeliaSonera, o mare companie de telecom. Deci vorbim de bani foarte mulți. Acum guvernul olandez contribuie, dar noi aplicăm la granturi, adică nu am mers la guvern să spun, băi, vezi că îmi datorezi bani din banii aia. Și acolo cred eu că ar trebui nu doar noi să spunem povestea mai bine, ci să se înțeleagă și de partea cealaltă, să facem eforturi ca și antreprenorii, și guvernele să înțeleagă interesul ăsta pe termen mai lung. E foarte interesant că voi inovați în continuare și încercați să faceți lucruri noi și știu că ești implicat inclusiv în proiecte care par total diferite de OCCRP și o să te rog să-mi povestești puțin și de Floodlight și de ideea de cloud independent, pentru că cred că sunt abordări interesante dincolo de... Pentru că, la urma urmei, diversificarea liniilor de venit este cheia sustenabilității. Nu ne place cuvântul business, dar orice vrem să funcționeze de la o familie la un ONG implică, din păcate, și niște decizii mai mult sau mai puțin de business, pentru că asta e. La supermarket nu plătim cu like-uri și cu aplauze. Ideea e că dacă ne uităm la suma aia de acolo, e mare, dar și ROI-ul e mare. Dar comparat cu ce se întâmplă în lume anual, unde sunt cam 3000, cred că, cum se spune? GDP-ul global sau ce? Triliarde. Sunt 3,4 triliarde de dolari în crimă organizată, în corupție. Deci bani care merg prin sistemul bancar, nu vorbesc despre... Sunt sume enorme. Deci, ceea ce am contribuit noi aici e o mică fărâmă din toate sumele. Și banii ăia sunt anuali. Deci vorbim de o acumulare de bani și de asset-uri și de tot felul enormă. Adică noi avem de multe ori impresia că oamenii ăștia care sunt implicați în crimă organizată vin și pleacă. Ne mai atacă un pic, mai fură un pic, mai sunt ca peștii ăia hrăpăreți, nu? Care vin și mai mușcă din coada celuilalt pește și după aia se retrage. Nu așa merg lucrurile. Oamenii ăștia acumulează putere și bani constant. E normal, pentru că au și cu ce, adică merge exact. Business-ul bine. Și atunci, în momentul în care noi privim inclusiv jurnalismul de investigație ca pe ceva unde dai și fugi, nu or să funcționeze lucrurile cum trebuie. Noi avem nevoie acum de jurnalist de investigație mai mult decât oricând. Dar e vorba de un jurnalist de investigație care să găsească soluții la probleme. De exemplu, haideți să ne gândim la o problemă care confruntă cam toată lumea, să spunem. Criza asta de locuințe. Chiriile cresc, nu mai găsești locuințe, mai ales în capitale, peste tot în lume, peste tot. Mare parte din locuințele alea sunt acaparate de crimă organizată ca portofoliu de investiții. Deci nici măcar nu vorbesc de fondurile de pensii și alte chestii legit. Vorbesc de crimă organizată care cumpără în prostie terenuri agricole, suprafețe de apă, păduri și își cresc portofoliul. Tot vorbeam de lumea digitală, asta e în lumea reală. Asta se întâmplă în lumea reală. Fără jurnalist de investigație, nu putem să vedem lucrurile astea și nu putem să începem un proces din ăsta de recuperare
a acestor valori, a acestor bunuri. Și fără asta, credeți-mă, terenurile alea, casele alea, toate investițiile astea vorbesc în politica noastră, vorbesc în media noastre, vorbesc în toate, au o voce foarte, foarte puternică și din ce în ce mai puternică. Și de asta noi trebuie să creăm sisteme prin care să contracarăm asta. Și la OCCRP, de exemplu, noi prima oară am încercat să creăm ecosistemul ăsta, să-l protejăm. De exemplu, am făcut un fel de societate de asigurări în statul Vermont, care se numește Reporter Shield, care oferă o asigurare împotriva acestor procese pe care ți le intentează tot felul de oligarhi, oameni cu mulți bani care încearcă să te sufoce prin procese la Londra sau în Zurich sau în Florida sau peste tot. Context, de exemplu, în România beneficiază acum de serviciile Reporter Shield, au o problemă cu un om de afaceri din Sibiu, cred că i-a dat în judecată. În fine, ideea este că noi încercăm să creăm așa niște safeguards, nu? Un loc unde jurnalistul să-și poată face treaba. Dar ne-am gândit din nou cum putem să amplificăm și mai mult totuși vocile astea. Chiar dacă e doar suma asta, măruntă, cum putem să extindem asta? Cum putem să ajungem de la suma asta la 1 triliard? Cum putem să ajungem la 2 triliarde? Cum poți să crești asta? Și atunci ne-am gândit că fiecare jurnalist de investigație, dacă îl întrebați, și sunt câțiva extraordinar de buni aici, o să vedeți că probabil că și-a început cariera citind o carte de investigație sau văzând un film ca Spotlight sau All the President's Men sau știu eu, au fost inspirați de undeva. Și atunci, acum 3 ani, am început împreună cu Fundația Gabo din Cartagena, Columbia, un proiect numit Floodlight, Floodlight Film, unde chiar o avem aici, de exemplu, pe Alina Radu, care a fost la Cartagena la Floodlight, unde aducem producători de film de înalt nivel, de la Hollywood, Bollywood, de peste tot. Că ar fi util să și arătăm, dacă e următorul slide. Dacă pot, da. De exemplu, Susanna Grant a făcut Erin Brockovich, poate că ați văzut filmul. Sunt oameni de înalt nivel. E al 4-lea an acum de Floodlight Film, unde am luat IP, deci proprietatea intelectuală din jurnalismul de investigație, și am pasat-o acestor oameni care fac film și deja sunt producții. Practic sunt ecranizări inspirate de investigații reale. De investigații. După care o parte din încasări s-ar întoarce. Deci există și un model financiar, un model de afaceri aici, dar în primul rând drive-ul este să ajungem la un public mai tânăr care să se uite la filmele astea și să spună, băi, vreau și eu să fac lucrul ăsta. Deci practic este fiction bazat pe informații reale, exact. Și apoi se reîntoarce. Motto este fiction in the public interest. Și anul trecut am început un alt proiect unde am mers spre industria de videogaming, unde ne-am gândit, cum ajungem la un public mai tânăr. Piața de videogaming, dacă iei piața de muzică și de film și le combini, sunt mai mici decât industria de videogaming. Și atunci noi am început un proiect Floodlight Gaming, unde, vedeți, aici este celebrul autor, Gabriel Garcia Marquez, care este patron saint, nu? E patronul nostru la Floodlight Gaming, fiindcă el a fost jurnalist de investigație înainte să devină scriitor de ficțiune. A avut un parcurs foarte interesant. În fine, am început, deci pe partea de gaming, am creat o echipă și aici, și la film, și la gaming. E foarte important să lucrezi cu oameni care cunosc industria. Și atunci la Floodlight Film, de exemplu, am angajat pe o doamnă care organiza Sundance Film Festival, și o altă doamnă care, în fine, are o firmă din asta foarte mare de filme din lume. Și am lucrat cu ele ca să dezvoltăm conceptul și să facem ceva palpabil. Și pe partea și fiabil. Și pe partea de gaming, la fel. Am angajat oameni care au lucrat pentru Următorul slide este gaming. Niantic, pentru EA Games, oameni care cunosc industria din interior. Și atunci combinația asta între jurnalistul de investigație are atâtea povești de oferit, e incredibil. Adică ce citiți pe site-uri e puțin față de ceea ce știu jurnaliștii de investigație. Și acolo este jocul, adică poți să mergi spre ficțiune, nu? Poți să mergi mult mai mult spre ficțiune cu informații pe care n-ai putut să le publici din motive legale, din motive de spațiu, de timp sau alte, sau de altfel. Și atunci, astea sunt 2 dintre proiectele pe care le-am început ca să facem și bani, dar și să ajungem la mult mai mult public. Și sunt, de exemplu, acum, săptămâna viitoare, suntem partenerii oficiali ai Indigo. Ăsta este cel mai mare festival de videogaming din Benelux, Belgia, Olanda, Luxemburg. Și după aceea suntem parteneri și cu Gamescom, care este
cel mai mare festival din lumea de video gaming. Deci am ajuns deja în 2 ani la nivelul ăla, dar lucrând din nou cu oameni din industrie. Însă ca să susții toate lucrurile astea, noi vrem, de exemplu, ediția de anul ăsta de Floodlight Gaming a fost concentrată pe in-browser games și e un întreg proces cu 7 pași. Dar centrele de jurnaliști de investigație au trimis o idee de investigație, adică practic au trimis munca lor cea mai valoroasă. Munca a ajuns într-un catalog, care a ajuns la game developers după ce au semnat NDA-uri, un întreg proces legal acolo, și deja au dezvoltat niște jocuri incipiente, in-browser games, care pot fi postate pe site-urile de jurnaliști de investigație, astfel încât să atragi nou public pe niște subiecte care nu sunt niște jocuri idiote, ci sunt jocuri care sunt inspirate și reflectă și respectă munca jurnalistului. Deci, la urmei sunt metode prin care, prin împachetare, subiectele uneori poate mai puțin digerabile sunt îmbrăcate într-un ambalaj mult mai exact. gustul unor audiențe mai mari. Avem, din nefericire, agenda întârziată, așa că o să trebuiască să ne oprim. Mai sunt multe subiecte, inclusiv ce faceți pe partea de cloud. Sperăm să mai facem și podcasturi, să intrăm în mai multe detalii și promit audienței că vom reveni în măsura în care timpul tău îți va permite să detaliem și pentru abonații newsletterului să venim cu informații suplimentare. Pentru final aș vrea să te rog, pentru că după cum spuneam filmăm și pentru studenții la jurnalistică și pentru oamenii mai tineri, să ne dai un mesaj, mai ales pentru cei care poate n-au acum de luat o opțiune vis-a-vis de cariera lor. E o decizie dificilă. De ce să te apuci de jurnalist de investigație în loc să faci ceva mult mai lucrativ și poate mai profitabil pentru tine ca individ? Și de ce crezi că cei care poate ezită ar fi bine să nu ezite? Și o întrebare din public, am primit-o pe WhatsApp de la mai mulți. Nu îi e frică lui Paul Radu? Cum gestionezi frica? Mi-e frică tot timpul. Adică cel mai... E un sentiment urât când știi că ți-au plecat oamenii undeva în Pacific, în Pacificul de Sud, oamenii din Vanuatu, merg să se întâlnească cu un criminal și tu ești departe, ești în Europa, ești safe and sound și tot și ți-e frică pentru ei. O să-ți fac un compliment acum. Întrebarea era dacă ți-e frică ție, nu dacă ți-e frică pentru alții. Mi-a fost și mie, am făcut o interesant că top of mind a fost să te gândești la oamenii. De nebunii de felul ăsta, dar ideea este că ți-e frică pentru oamenii care lucrează cu organizația ta, pentru organizația ta, în interes public. Acolo e. De asta noi facem toate sistemele astea să-i protejăm. Avem protocoale de securitate, oamenii noștri, editorii noștri fac cursuri de asta de surveillance și counter-surveillance și cu firme din Londra care fac securitate pentru CEOs. Și deci încercăm să ajutăm cât mai mult, dar nu ai niciodată siguranța că nimic rău nu se va întâmpla. Deci, acum tăiem asta la montaj și mesajul pentru studenți. Pe partea din punctul meu de vedere, jurnalismul, știți cum e cu AI-ul, cu meseriile care vor dispărea, cu tot felul. Jurnalismul de investigație, cred eu, are o oportunitate enormă în epoca asta a AI-ului. De ce? Fiindcă jurnalistul de investigație e undeva la intersecția dintre științe. E la intersecția dintre realitate și ficțiune. Deci e poziționat perfect încât să se folosească de LLM-uri, să se folosească de machine learning ca să treacă de la suma aia de acolo, să treacă la un nivel mult mai mare. Deci, pentru noi, Artificial Intelligence e o șansă unică să lucrăm într-adevăr în interes public. Deci, pentru studenți, bine, eu sunt mai anarhist de felul meu, dar modelele vechi de media, deși poate că au funcționat cu advertising, cu tot, n-au corespuns interesului public. Nu au făcut ce trebuia pentru cetățeni. Deci a fost un failure. Indiferent cum o luăm noi acum, băi, a fost mai bine înainte, e mai rău acum, nu. Nu a fost mai bine înainte deloc. O să fie mai bine de acum înainte. Da, poate fi și un proces. Evident. Eu, și cu asta închem, mai am un argument inspirat de intervenția ta, și anume că s-ar putea ca în noua era AI să avem mai mult decât niciodată nevoie de informații clare și verificate, pentru că interesul unui model AI nu este să
îți dea răspunsuri greșite. Interesul să-ți dea răspunsuri corecte și jurnalismul de investigație poate ajuta LLM-urile Absolut. să se alimenteze cu informații verificate și să fabuleze cât mai puțin. Absolut. Mulțumesc mult pentru timp, Mersi mulțumesc frumos, pentru eu mulțumesc. inspirație și Mulți ani continuăm. frumos. Mulți ani. Mulți ani.